Acesta este primul meu articol pe acest blog. Nu am știut despre ce să fie articolul, așa că uite. Mă numesc Mahu Cristian și sunt pasionat de tatuaje. Până acum am învățat de inginer construcții la Colegiul de Construcții din orașul Hâncești. M-am gândit, dacă tot am o pasiune spre sfera tatuajelor, să o dezvolt mai mult și să experimentez. Nu am experiență în vlogging, dar sper să învăț. De aceea doresc să postez lucrări cât mai interesante și să îmi facă plăcere să le postez. Sau să le distribui prin intermediul vlogului. Вот это поворот! Băi, nu postăm până nu ne pompăm. Modul sport, modul sport. Nu am timp, te dau pe airplane mode. Modul sport, modul sport. Nu am timp deloc. Deschid ochii, fac un duș, mă șterg cu prosop de pluș. Îmi fac shake-ul și mă duc la sală să rup. Primesc un mesaj pe grup, vine tot gang-ul de aur. Modul sport, bine pe trup, m-am transformat în balaur. Poate că pare ușor, dar nu e să mor. Vrei să fii fresh, bine pe cash și pe motor. Pe viitor, dă-ți un refresh. Ia-ți antrenor, Mario Fresh. Haterii mor, mă șterg pe preș cu vorbele lor. La modul sport, sport în tot pe primul loc sunt top. Modul sport, modul sport. Nu am timp, te dau pe airplane mode. Modul sport, modul sport. Nu am timp deloc. Am tras sute de zile, am mutat mii de chile. Vorbesc de fiare, nu mă lua de tine. Mie-mi place fitness, că mă face fitness. De-aia mă flexez, uite cola dublă pinches. Ce pot să mă zic, am hazul meu. Femeia ta lângă mine, în cazul tău. În cazul tău, îmi pare rău. N-ai niciun talent, zău. Tu nu mă vezi cum mă wad, tu nu mă vezi cum mă port. Fără efort, Alex Vele, prof de sport. Hey! Modul sport, modul sport. Nu am timp, te dau pe airplane mode. Modul sport, modul. Dacă v-a plăcut, puneți un like. Dacă doriți să vizionați clipuri noi, apăsați butonul subscribe. Vă aștept cu comentarii. Și cum spune Dorian Popa, hăt Johnule! Să aveți o zi frumoasă și o cafeluță mirabolantă.